venit la noi în clasă. Astăzi este o zi importantă pentru copiii dumneavoastră. Sărbătoresc 100 de zile de școală. În aceste 100 de zile, ei s-au împrietenit, s-au cunoscut mai bine, au învățat să citească, au învățat să socotească, scriu foarte bine, participă la cursuri opționale de limbă engleză și antrenamente de tenis. Deci au făcut multe lucruri de când am început școala. Astăzi, pentru ei, este o zi de sărbătoare. Dar, chiar dacă sărbătorim, vom și munci. Vom face activități pe centre, copiii își vor prezenta colecțiile la care au muncit 100 de zile și, în final, vom prezenta un scurt program artistic. Dorim copiilor succes și invităm școlarii din clasa 4-a care vor să le prezinte un scurt program artistic și să-i supravegheze în continuare pe ei micii școlari și să-i ajute să ajungă și ei cu bine în clasa 4. Deci, succes, copii! Așteptăm clasa 4. Bine ați venit! Hai, mai coace! În continuare, vrem să vă cântăm un cântece și să vă citim două creații ale colegilor, să vedeți unde veți ajunge și voi. Deci ei deja compun poezii și cântă, dacă știți cântecelele, ne puteți ajuta la ele, da? Primăvara, iarăși a sosit, hai copii, haideți la joc și câmpia, hai copii, haideți la joc, hai cu mare bucurie, hai la joc, să jucăm mingea în câmpie, hai la joc, hai cu mare bucurie, hai la joc, să jucăm mingea în câmpie, hai la joc. Păsărelele ciric în zbor, hai copii, haideți la joc, ciripesc, cirip în glasul lor, hai copii, haideți la joc, hai cu mare bucurie, hai la joc, să cântăm cântecele, hai la joc, să cântăm și noi ca ele, hai la joc, ale noastre cântecele, hai la joc. Primăvară dulce ești, cu flori mari ca în povești, cu miresme îmbătătoare, cu peivește lăcrămioare. Păsările ciripesc, toate florile înfloresc, anul ăsta e bogat cu primăvara în sat. Ghiocelul mititel, iată, este primul el, îl iubește toată lumea, iată, i-am găsit urma. Codrul verde s-a făcut, apă nu prea a avut, toamna rea l-a veștejit, primăvara l-a înflorit. Primăvara, primăvara a sosit, natura s-a retrezit, floricele au înflorit, câmpurile au înverzit. Miei zburdă pe câmpii, vesel ca niște copii, albinele în zborul lor fac un zgomot surzitor. Fluturii cu miile veselesc câmpiile. Primăvara, primăvara aduci bucurii în țară. Copăcelul din grădină, primăvara a înverzit, și coranță de la soare, al caniaua am florit. Copăcel, copăcel, te iubesc de mititel. Copăcel, copăcel, te iubesc de mititel. În continuare să învățați cât mai multe, să ajungeți și voi ca noi. Noi vă vom ajuta pe măsura posibilităților, cum am făcut-o și până acum, mai ales în pauză.
Și felicitări pentru creațiile care... Da, avem viitor poeți în clasă. Da, da. Să sperăm că avem și noi. Vă urăm în continuare o petrecere plăcută. Astăzi, în cutia poștală a școlii, am primit o scrisoare adresată chiar vouă copiilor de clasa 1-a. Ia uitați-vă ce scrie. Pentru elevii clasei 1-a, step by step. Și eu am rămas foarte mirată de această scrisoare, neputând îmi da seama de la cine vine. Vreți să mă ajutați și voi ca să descoperim cine ne-a trimis scrisoarea? Da. Cine vrea să vină să mă ajute să descoperim acest lucru? Cristian! Hai să vedem, Cristian Neamțu. Vino, te rog. Da, uite-te. Cui este adresată scrisoarea? Citește. Pentru elevii clasei 1-a, step by step. Și acum să vedem cine ne-a trimis nouă scrisoarea. Ia uite-te. Pe cine vezi tu în această imagine? Pe cine vezi? Un magician. De unde l-ai recunoscut că e magician? De unde ți-ai dat seama? Ce poartă el pe cap? Spune, el, ține-o frumos. El poartă pe cap o călărie de magician. Poartă pe cap? Poftiți. Îl salutăm pe domnul director? Bună ziua! L-am recunoscut. L-am recunoscut pentru că are pălărie de magician. Și din pălărie? A ieșit un iepuraș. Din pălărie a ieșit un iepuraș. Foarte greu am putut descoperi ce scrie în această scrisoare. Deoarece magicianul nu știa toate literele, așa cum știu copiii noștri. Nici silabele nu le știa scrie. Și atunci o să descoperim cu ajutorul lui Cristi conținutul scrisorii. Ia să vedem, Cristian, uite, aici scoatem scrisoarea, să o vedeți și voi, și pentru voi am multiplicat această scrisorică. Uite, fiecare are pe bancă scrisorica de la magician și când o să aveți timp și acum încercați să o descifrați. Iar noi, în față, cu Cristi, o să o descifrăm pentru toți. Da? Hai, Cristian, să ne apropiem. Magicianul nu știa silabele și le-a înlocuit cu imagini. Ia, încearcă. Cristi, pune frumos degetelul și zi. Prietene drag, prietenul meu a dorit. E vorba de un cățel, da? Mi-a spus că voi astăzi sărbătoriți 100 de zile de școală această scrisoare pe care v-o trimit. Sper să bucure pe toți copiii când voi veni și eu acolo, vom cânta și vom dansa împreună. Dorică știe cine a fost foarte cuminte și a lucrat atent la lecții. Știu că a fost puțin supărat, dar acum i-a trecut. Pentru că a sosit această zi specială, eu vă doresc să o sărbătoriți muncind bine.